să începem cu atacul mafiot în Costinești. O pensiune a fost incendiată de un bărbat, a stropit poarta cu un lichid inflamabil și a dat foc. Incendiul s-a extins imediat. Cătălina Buzoianu vine cu toate datele, vedem și imaginile. Bun găsit, Cătălina! Bun găsit tuturor! Din fericire, angajații locației au reacționat destul de bine, au intervenit cu un extintor și cu tot ce au avut la îndemână și au reușit să lichideze incendiul. S-a sunat și la 112, s-au deplasat și pompierii la fața locului, însă din fericire, vă spuneam, n-a mai fost nevoie de intervenția acestora. Proprietarii au anunțat poliția, care a început imediat o anchetă. Au fost identificat un tânăr în vârstă de 23 de ani, care se pare că ar fi dat foc acelei locații în urmă cu două nopți. El este acum cercetat de către oamenii legii, vă spuneam, sub aspectul săvârșirii infracțiunii de distrugere. Cazul a fost preluat de către procurorii de la parchetul de pe lângă judecătoria Mangalia, iar cercetările sunt în derulare în acest moment. Deocamdată tânărul se pare că nu vrea să recunoască faptul că el a dat foc, deși totul a fost surprins pe camerele de supraveghere din zona respectivă.